Salutare ochelariștilor și ochelaristelor! Eu sunt Sebi și bine v-am găsit la al doilea episod din lumea ochelaristului. Suntem ca de obicei aici singuri și vă rog să lăsați cât mai multe like-uri dacă mai vreți în continuare episoade, să strângem foarte multe. Hai fraților să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Hai să ne uităm acelea ce mai avem. Am sabie, trebuie să-mi fac eu. Am. Hai să ne punem aici toporișca. Că de lopată nu prea avem nevoie așa în general de o lopată. Hai să punem lemnul ăsta că ne ajunge. E destul. Și celelalte iteme o să le păstrăm. În rest, hai să mai mergem noi în mină. Frumos. Așa. Că am iar luminozitatea mai mică pentru că nu prea mai am baterie. Pentru că acest episod va apărea mâine, adică pe 3 septembrie, adică sâmbătă. Pentru că n-aveam ce să mai fac și m-am gândit să fac și al doilea episod. Și astăzi o să mai filmez și cred că o să mai filmez. Nu, stai, de fapt mâine o să încep o serie de Skywars. Mâine, știți? Și da. Hai să mai facem acelea un tunel. De pe tavan ceva? Nu. Hai să mai minăm. Că scopul nostru este să minăm aici. Știți? Și acum nu prea mai am lag, pentru că mi-am schimbat așa de repede screen recorderul. Pentru că acum eu o să filmez cu ăsta, cu Air Show. Uite, am găsit drumul ăla. Drumulețul acela. Care cred că o să-l astupăm după. Ok, uitați aici. 63, 64. Nu știu, am eu o idee în minte. O idee care cred că ar fi destul de bunicică ca idee. Deci, aici suntem într-un biome de acacia. Și mai aș gândi... văcuța! Omoară văcuța! Văcuță, unde ai fugit? Văcuța, mori. Așa. Am murit văcuța. Bă, sunt multe vaci prin zonă. Și m-am gândit... Stai. Întâi să omor... O oaie! Pentru pat. Wait. Poc. Unde? Ies o bucățică de lână. Mai primim și niște cărniță. Niște cărniță foarte bună. Hai să ne uităm aici. Ok, avem 6 iron parcă. Da, 6 iron. Cred că mi-ajunge să-mi fac un ăsta, târnăcop. Hai să mai facem noi niște bețe. Să văd unde sunt bețele. Uite bețele. Mai făcurăm niște bețe. Poc, așa. După ne facem un târnăcop. Așa și așa. Ne făcurăm și o lăpățică în caz că avem nevoie. Adică, cred că avem nevoie de ea. Ok. Fraților, m-am gândit în timp ce o să încercăm și noi să facem o casă. O să ne o facem, uite așa, o să o facem ca o mină, știți? Nu o să fie o casă asta,
O să fie o mini căsuță, știți? În caz că parte de casă sau așa ceva, știți? Merg direct aici. Ce făcuim? Nu vreau să fac prostia asta, nu mai bine cu una. Și să fie niște torțe. Știți? Că, da, să fie niște torțe măcar. La chestia asta care vreau să o fac eu. Gata. Aici o să mai facem noi. Atâta. De așa. Foc. Asta e de fapt. Hai să luăm și pe aici printre margini. Sau nu, că după o să umplem noi. Deci, da. Plus că pickaxe-ul ăsta sparge mai repede. Deci, da. O nu prea mai văd nimica. Stai așa. Între timp, hai să mai facem și noi aici. Așa. Bun. Uite. Aici este lumina. Ok, perfect. Aici nu știu, cred că aș face pe sus. Sau nu, că asta va fi doar o mini căsuță. Și mai bine cred că aș umple pe aici eu cu dirt, că nu avem nevoie de locul ăsta. Nu știu de ce îl mai făcui. O să fie doar foarte mare. Uite, știți, uite, la partea asta, când o să mergem așa și gata. Dar rest nu este chiar așa, nu va fi chiar așa de mare. Va fi micuță. Pentru că este o mini căsuță în timp ce o să ne facem noi casa. Și pe aici aș vrea eu să umplu cu niște cabel. Știți? Deci o să luăm pe aici asta mult dirt. Doamne, Rasiui numele. Așa. Ok. Mamă, și de la mine de la geam se aude cum țipă ăia de afară. Bine, nu e și pe afară, pentru că n-au să-i chef, frate. Hai că chiar n-au să-i chef. Ok. Pe aici umplurăm, dar nu o să fie o ușă sau așa ceva. Știți, va fi normală, că da, patul e scump și da, trebuie să se mai spawneze niște pui. Așa. Ok, punem aici un furnal, aici un crafting. Și dacă vreau pot să pun un chest aici sau două, aici. Și aici cred că o să pun patul. Cred, nu sunt sigur. Cred că da, l-aș pune acolo. În rest, hai să mai omorâm și niște porci. Să ne mai plimbăm și noi aici, pe acelea. Să mai explorăm și noi lumea asta.
Oh, uite niște lavă. Uite și niște lavă. Uite un laștină. Tare. E șmecher. Era până la urmă lumea asta, frate, care am făcut-o în primul episod. Ok. Hai să mai mergem și în mină. Să ne mai uităm ce mai putem noi mina și lua. Gen gravel. Din gravel s-ar putea să ne dea niște charcoal. Cred. Uite. Ne dă charcoal. Cred că cu ele pot să fac măcar niște torțe. O torță ceva. Nu? Dar nu pot? Oh. Și mă și blocai aici. De fapt nu mă blocai, uite, pot să ies. Bine, mersi. Hai să mai facem un tunel aici, că s-ar putea să găsim măcar niște iron. De fapt, hai să mergi. De fapt, hai să mergem mai jos. Ai bine. Să mergem mai jos. Că acolo, dacă facem și noi niște tunele, s-ar putea să găsim niște iron. Sau ar fi o posibilitate de diamond. Nu sunt sigur. Deci să facem așa, pe aici. Ok. Cred că ajunge. Da, cred că ajunge. Oricum, hai să ieșim, că se face și noapte. N-avem pat. Deci, s-a spawnat o văcuță, cred că se mai spawnează o oaie. Cred, nu sunt sigur. Mi se blocă puțin Minecraft-ul. Nu știu de ce. Hai să omorâm și vaca asta cu trânășchiopul. Deci nu știu cum puteți să o omor. Că așa poți și pe Skyward. Poți și pe Skyward dacă n-ai sabie. Știi? Adică folosești trânăcopul în loc de sabie. Când nu găsești sabie în chesturi. Adică câsf, n-ai câsf, frate. Deci... Nu găsim aici o oaie. Aici... Ceva, nimic. Măcar două sau o oaie să găsesc. Chiar cer atât de mult pentru o oaie. Serios, chiar cer atât de mult. O oaie, te rog frumos. Vreau și o oaie, o oaie. Uite un cactus. Nu, mai mulți. Știi ceva? Hai să luăm și noi cactusii ăștia. Hai să-i luăm. Adică nu face nimica, frate, dacă luăm și noi cactusii ăștia. Chiar nu face nimica. Oricum. Hai să mai merem. Să luăm și de aici. Așa. Găsi și eu de asta. Astea s-ar putea să-ți dea bețe.
Îmi dă 2 îmbăți. Deci, hai să mai... De fapt, trebuia să mergem să luăm cactuși ăia. Hai să luăm niște cactuși. Hai să luăm cactusei ăștia. Încă un cactusel sau mini cactusel. Ăla cred că e mini cactusel. Ăsta e cactusel mare. Ok, ni-l dă de pe tot. Hai să mai luăm, că s-ar putea să facem și noi o fermă de cactuși. Nu știu dacă ne-ar folosi la ceva. Cred că doar să cultivăm ceva, frate, știi? Oricum. Am făcut o mini căsuță. Am găsit și noi niște cactusei. Niște cactușei, de fapt. Așa îmi place mie să le zic mai bine, cactușei. Cactușel, cactușei. Ai, mă enervează chestia asta că nu mai pot să alerg. Enervantă, frate. Mi-a mărțit și piciorul. Fac, uit. Shit. Oricum. Găsim aici niște lavă. Aici este o vacă. Poate mai găsim și noi o oaie. Să nu găsim, nu mă mai duc așa de departe, că poate mă pierd de casă. Și n-aș pasă tot ca eu după să caut eu casa, nu după casă. Veni fix și o mușcă lângă mine ca să mă enerveze în timp ce filmez. Oricum, hai să ne ducem în căsuța noastră fără torțe. Nu, putem să ne facem armură de leather. Ei, tare, putem să ne facem armură de leather, nu armură. Făcurăm și 2 chesturi. Hai să punem cele 2 chesturi aici. Asta, să punem niște resurse nefolositoare în chesturi. De astea am nevoie. De carnea asta nu prea am nevoie. Stai, mai bine îl punem pe ăsta. O fac, de ce fac greșeala asta? Și îl punem pe ăsta de 64. Ok, punem 5. De fapt, folosim 15 astea. Punem astea 64. Și punem câteva. Uite, 17. Așa. 17 ajunge. Punem o din asta. O cărniță din asta. Astea 13. Și cactușii păstrăm. Stai, pusei cactuși? A, mi se pare că erau... Mie mi se pare că zic că erau 17, dar de fapt erau 14. Erau 17? Nu știu. Oricum. Stai, ce? Mi-ajunseră doar pentru niște buți. Merg și buții. Te pusei gravelul ăla? Nu. A, deci din lemn puteai să faci tu cearcăul. Și ăla de fapt era flint, mă încurca eu. Se mai întâmplă să te mai încurci așa. Știți? Că ăsta este de fapt un flint. Și cu flintul, dacă vreau, pot să fac un flint în stil. Stai, cum se făcea flint în stilul? Sau nu este aici? Aveam nevoie doar o bucată de iron și puteam să fac un flint în stil.
Ok, aici se fac căulurile. Putem să facem 3 torțe. Unele putem pune la casă și altele le putem pune în mină, ca să mai găsim resurse. Știți? Ca să mai găsim și iron și alea. 2, așa. 3. Și am schimbat și programul de editat, Power Director, pentru că, nu știu, parcă mie îmi place mai bine Power Director-ul, pentru că e mai bun. Nu chiar este mai bun, este mai ușor de făcut, zicem așa. Gata. Hai să punem și bucățile astea de lemn. Cât e torțe avem? 32. Hai să punem 2 torțe aici. Mi se blocă jocul. Era musca pe degetul meu. Ok, hai să intrăm în mină. Așa. Este particica aia de mină. Uite, iron aici. Dar am găsit și noi niște iron. Ok, hai să merem până sus, să vedem aici, frate, deci aici chiar nu-i nimic. Aici normal că nu-i nimic. Aici numai săpăm și facem aici. Ok? O să facem aici. Punem niște torțe aici. Mai facem și noi pe aici puțin. Mai minăm și noi pe aici puțin. Așa. O să-i gravel vieții. Să-i piatră. Vreau să pun ăsta torță de fapt. Ok. Trecem. Vreau să încerc și eu faza cu torța, dar nu mi-e ieși să o fac cum trebuie. Dai acum. Foc. Shit. Come on. Come on. Man, come on, man. Really? Come on. Ok. Avem și niște buzi de leather. What the fuck? Cum arată? De parcă am picioarele lui Bigfoot. Acum nu mai văd nimic. Așa. Și după încercăm să facem și noi tunelele alea. Dar trebuie să săpăm foarte jos. Gata! Săparăm destul de jos. Foarte jos, de fapt. Fraților, stai să mai facem și noi aici. Pac, pac. De fapt, acolo putem să punem. Nu avem nevoie. Mai punem și aici niște torțe. Aici o să mai facem noi frumușel un tunel din ăla
Știți? Sparge-te, așa. Aici cred că va fi gravel. Măcar avem o lopată de iron și asta face mai repede. Fără enchanturi, fără nimica. Frate, și asta e șmecher. Ok. Sparge-te. Așa. Sparsă. Hai să mai spargem și noi aici. Ok. De ce trebuia să se inventeze gravel-ul în Minecraft? De ce, Doamne? What? Stai. Ce? A, nu-i nimic. Acolo putem să ignorăm. Yes, găsim și noi căul normal. În sfârșit, frate, găsim și noi căul. Nu contează dacă mă băgai și eu în ăla, în acolo, în gravel. Nu știam deloc că mă pot băga. Frate. Doamne, să nu cadă. Cred că vom face mult XP dacă mai găsim mult coal. Ok. Așa. Oh my god. Iron. Yes. Mult fier. O, da, mult fier. Bă, yes. Fier. Vino la tăticu. Haide, fier. Fier. Foarte mult fier. Așa. Foarte mult. Oh my god, frate. Câte resurse am strâns. Oh. Mai avem târnăcop. Nașpa. Trebuie să ne ducem acasă. Acăsică. Acasă, de fapt, nu acăsică. Nu știu, am tot zic acăsică de la AVG. Că îmi plăcea la el seria aia de Hexit. Mie încă mă mai evit așa cum mă plictisesc. Știi? Pentru că mie îmi place AVG cel mic. E destul de șmecher. Chiar știe bine Minecraft. Se pusă și ploaia. Era o floare acolo. Bă, da, sunt multe flori. Tare măcar că-s flori aici. Dar nu găsesc o oaie măcar.
o oiță, roz, se poate și asta neagră. Încă o oaie, putem să ne facem pat. Ne-am făcut pat. Ne facem patul. Ei. Putem și noi să ne facem un pat. Ok, merem. Măcar mai explorăm și noi puțin. Luăm și noi niște cactuși. Mai sunt acolo, dar nu-i luăm pe ea. Ok. Hai să ne facem pătuțul. Ne-am făcut pătuțul. Hai să-l punem. Yay, ne-am făcut patul. Și da, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa!